Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou video pe canal. De data asta vom juca niște Football Strikers, un joculeț nu pentru mine, dar mai m-am jucat în trecut. Nu în sensul că nu sunt cel mai bun, m-am mai jucat în trecut un fel din acest joculeț, dar nu chiar acesta. Suntem împreună aici cu Alex. Salutare! Alex Pro 2010 2020, bă. Ce schimba numele? Da, să vă abonați la Alex Pro 2020. Da, nu o să meargă mie prea bine telefonul pentru că joc și e și mobize, nu? Știu despre ce este vorba în joculeț, mai am jucat în trecut. Eu din el îmi cumpărat chestii. Joc pe de mult, că mă jucam eu când... Da, e de mult. 8 ani. Aici am terminat sezonul. Era de la 0 până la sfârșit, l-am terminat. Am primit această icoință. Nu știu prea ce faci cu ea. De pe shop nu mai știu ce e. Și dați un like dacă vreți ca Darius să se reapuce bine de YouTube. Da. În ultima vreme și mi-a fost lene și n-am avut nici chef să filmez uneori. Cel mai rău știu din viața mea. Nici măcar n-am văzut ce mi s-a întâmplat, am dat din greșeală cu degetul. Câte like-uri vrei, Darius, să strângă la acest video? La acest video vreau să se strângă 20 de like-uri. Ca să fiu modest. De 2 ori 400, am deja 3000. Vreau și eu să-mi dea ceva mai mare de 1000, ceva. Nu dau încă. Nu am dat din greșeală la Spania. Dacă pierd, ăla sunt. Păi aici dai o grămadă de bani, Darius. Am dat din greșeală. Și vezi că și eu la Spania. Primul gol reușit. Da. A salvat-o fraierul. Mai vedut. Lasă-mă că e tăroare. Ce l-am păcălit. Nu te cred. Am dat prea devreme, frate. Lasă că oricum. Ce a fost asta? N-am avut cum să o apăr. Cât noroc, frate, să ai. Acum aici sunt profund. Nu, am pierdut. Pirat. Vreau să dai mult din greșeală. Nu am fost atent, frate. Acum începem de la început. England. Începem de la... Am început de la început de carieră. Băieții știe fotbal. Ne-am luat și un gol, aia e. Dar n-am ratat niciunul. Eu. Am dat 4 goluri unul după altul. Eu când zici la fel ce păzească așa e. Acum haideți să jucăm și la un
Italy, ca la un italian. Nu prea e fan. Dar este. Ai, îi fac înapoi. Are aceeași minge ca mine, omul. Juventus, dar este. De ce ești la loc? Nu știu. Ce așa? Panenka. Așa se numește șocolat, Panenka. Dă pe sus și după aia vine pe jos. Și bagă pe adversar în eroare. Panenka. E 3-3. Luați noroc lui Doris. Eu îmi fac singur norocul. Spamați în cer noroc. Dacă nu suntem pe live. Haideți să punem sus. Haideți să punem și un hashtag. Dacă stați până la sfârșit, să spuneți hashtag-ul sunt bun la fotbal. De ce, Doamne? Nu băgați în seamă ce-a făcut Daria. Nu mă bag pe vreau. Toată vine și frumos cât care nu vrea să mă bag înapoi pe joc. Alex, mă simt penibil. Mamă, ce naiba. S-a blocat telefonul. Uite. Așa e mai bine. E mai bine, dar oamenii nu văd nimica. Oameni buni, aici o mică problemă în defecțiune. E o mică problemă tehnică, vă rog, nu băgați de seamă. Uitați. Am revenit pe fotbal. I-am luat puține. Băieți știe fotbal. Haideți să dăm și aici un shot race. În USA, în America. E salut, în America. Oameni buni, Lucky Ball nu înseamnă... Nu, Lucky Ball. Nu înseamnă mai multe, dar și shoot race, adică trecerea șuturilor. Mă conduce fraierul. Mamă, nu asta de venit. Serios, pe lângă ambele. Două. Bă, mă conduce ăsta. Destul de mult avantaj. Am pierdut. O să mai dau un meci. Era o fată, dar eu cât de greu putea să fie. Are level 13. Taci. Am dat de level 11. Și ăsta, bă, am dat cu același. Da, același. Doi. Dar se poate întâmpla să dați amândoi în ninge, adică... Nu știu. What the... Bă, asta are recuri. Chiar zici. Uite-te Cum da de repede? Și cum naiba a făcut ea 31 și Daria sare de-abia 9? frate, cum? Și de ce am dat tot cu ea? Hai să mă enervează. Nu, vreau să mai dau de ea. Dă Doamne, dă Doamne, dă Doamne, dă Doamne, dă Doamne. Mă rog la Dumnezeu să nu mai mă dea cu ea. Pentru o secundă am crezut că e aia. Te-ai grăbit. Bă, mai să
I-a furat mingea. Bă, cum are eu la 13? Mamă, ce fotbalist bine, Darius. Scalați încet. Darius e un bun fotbalist. Salatin, distracție. Dacă mai suntem puțin cringi, nu băgați de seamă. Avem și noi aici meritul nostru. Ne-am chinuit să câștigăm și noi meci. Ca ultima tantalai. Da, și unul la Brazilia. Aici e mai greu, să o vedeți voi de ce. Bă, arată exact ca celălalt. Pentru că se și mișcă astea. Știu. Nu! Mamă, mingea tot. Nu! Alex, nu mai zi. Bine, Darius. Ia, și unul la Brazilia. Mă credeți, aș avea un tupeu să dau la acesta. La Franța. N-am bani. Am că știu niște bani. Nu, că nu folosesc card de credit. Nu se merită să bagi bani în jocul ăsta. Da. Mă, niciun joc nu se merită să bagi bani. Pentru că tu dacă Da. te joci și schimbi telefonul, după nu se... Da, ți se ia. Decât dacă l-ai salvat. Da. Am avut mingea să nu e cine. Mie mi se pare că dacă bagi bani, nu mai joci jocul. Da. Cel mai urât au din lume l-am dat. Era el să-mi dea gol, dar nu e nimic. Ia ce la mine. Oameni buni, zici și mie, vă rog, cineva, de ce sunt așa de slab? Că nu mai sunt acolo. Mamă, ce bulană. Și că poți să dai și mult mai rapid. Dacă e lui ăsta... Nu mai bine. Nu! Ai, m-a lovit la sufletul, oameni buni. Dar cum mai țin cine episodul ăsta că e de 13 minute? Cine să mai uită? Cine se mai uită, scrie hashtag-ul sunt bun la fotbal. Sau sal. Hashtag sal. Aici am mai multe chestii la statistici. Pot să-mi upgradez acuratețea și săritura, dar nu am eu destui bani. Aici nu știu ce am nou la outfit. Și asta e fain. Barcelona. Și asta e faină. Da. Și la mine pot să mi le upgradez. Acestea 3, dar nu se merită pentru că la aceasta pune decât un punct pe curve, adică pe curbă. Pe acesta pune un shot de power, adică mai multă forță mingem când dai cu șutul, și la acesta acuratețe, adică adică să se ducă exact cum vrei tu, poate că nu se duce exact cum vrei tu. Eu joc cu această minge, are power 3 și aceasta este bună, mi-a picat, dar vreau să o folosesc, pentru că pe mine mă interesează și puterea, pentru că am avut de upgrada și puterea șutului. Bine, oameni buni, cam acesta a fost episodul. Eu sunt Darius, el este Alex. Alex zice
că sunteți fraieri, eu zic că sunteți buni. Pa, pa!